Bine, de când noaptea nu poți să-mi stai și nivelul. Bun, salutare, lumii, sunt Lion și acesta este primul episod de Minecraft de pe acest canal. Da, și mi se mișcă în 54 de FPS-uri în timp ce filmez, pentru că da, altcumva nu se putea. Mi-am făcut eu aici o nume, mică, mititică, se poate vedea că este fix în ziua astăzi. Și uitați-vă și voi cât este ceasul, dar eu filmez pentru că n-am ce face. Și că n-am cei mai curați dinți, dar asta e, nimeni nu-i perfect. Hai să jucăm. Sorry, where enable. Ok. Da, așa. Asta nu merge internetul sau ce? Ah, ba da, merge, m-a speriat. O să postez mâine, adică ziua care vedeți voi este marți. Nu știu exact ce oră, dacă mă trezesc o să-l pun. Mai ales după ce mănânc. Și nu uitați că vinerea o să fac... Bine, vinerea o să fac... Ce voi să special pe calculator. Pare mi se mișcă 44 de FPS-uri în timp ce filmez, destul de ok. Și mi se și updatează un video. Bine, glumesc, nu mi se updatează niciun video. Haideți să facem rost de o grămadă de lemn. Nu? FPS. Ia, dacă mă uit la pământ, crește cu 40 de FPS-uri. Dacă mă uit la cer, ia, 25 de FPS-uri. Dacă mă uit în partea, 15 FPS-uri. Dacă mă uit în jos, 47 de FPS-uri. Dacă mă uit în cealaltă parte, 13 FPS-uri. Sunt așa ca să-mi iasă video perfect. Știu că nu stă părul perfect, dar melene să mi-l aranjez la ora asta. Și că piciorul meu, chiar e piciorul meu, nu mă ascultați. Da, e piciorul meu, uitați. Sunt la mine în pat momentan. Momentan am niciun skin pentru că de-abia mi l-am luat și o să vă arăt cum să vă luați și voi Minecraft. Bineînțeles că nu l-am cumpărat, pentru că de ce să-l cumpăr? L-am luat gratis. Dar se poate. Gratis. Pentru că de ce să dai banii pe el când poți să-l iei gratis? Da. Și că fac ei. Da. Așa, mamă. Dar ce sensibilitatea asta așa mică? O să vă pregătesc ceva special. Să-ți deștept, nu? Când stau în meniu ăsta am 44 de FPS. Când vreau să intru... Ia, câte FPS am? Nu te cred că are 47. 37 de FPS-uri și acum am 19. De vreau să dau la settings, nu la saving cute. Cute. Saving cute. Mă rog, am înțeles ideea. Keyboard on mouse. Perfect. Așa, perfect. Perfecție. Bă, ce mi se mișcă așa? Să mai șterg din jocuri, pentru că unele jocuri chiar nu-mi plac și nu știu de ce le țin. Nu o să ne facem din primul episod de casă și nu o să filmez off camera. Nu o să filmez off camera.
nu o să mă joc off camera pentru că o să ziceți voi că prin comentarii că ți-e băgat hack, că ai server tips 1. Așa, mă rog, în fine. Îmi place că aici, să zicem unde, vedeți acolo la alfa așa, sub este AllVP 8 Energy Mini. Asta e marca mea de la telefon. Sincer, habar n-avem până la urmă. Când ținem în meniu asta, o să ținem așa. Ce nu fac e pentru voi? Adică deja mi-am făcut ușa pentru casă, chiar dacă n-am casă, dar fac ușa pentru casă, pentru că se poate ține ușa pentru casă? Nu se poate, de ce să nu se poate? Și o să ne punem... Sincer să fiu, nu prea mă joc eu Minecraft, nu să... Deci când am primit, când mi-am luat Minecraft, nu era ceva de genul, ca un copil de Crăciun, când, să zicem, a luat ceva important, bine, nu important, să zicem important pentru el, adică ceva ce își dorea. Așa. Bă, da, greu mi se mișcă jocul ăsta. Deși n-ar trebui, dacă stăm să luăm logic. Și că, nu ne facem casă din primul episod, păi ce, nu, se poate, nu. Dar, bine, nu o să fac acum gen, gata, fac acoperișul, chestii de gen. Pentru că de ce aș face? Păi, în primul rând, ca să fac deci, n-ați auzit nimic, mă. Aoleo, ce cu scăderea asta de FPS-uri când mă uit la copacul ăsta. Dacă mă uit la copac am 9 FPS-uri. 14 FPS-uri. Oi avea eu nu știu câte FPS-uri, dar mi se mișcă ca lumea. Bine, nici prea ca lumea cum se mișcă, gen, să-i dau acum un exemplu bun. La Cristi Ropel Live, când se joacă Minecraft, nu mi se mișcă ca și mie când mă joc acum Minecraft. Adică, destul de mare diferență, nu am ce să zic. Respect Cristi Ro dacă te uiți la asta. Deși șanse 0,1%. Șansă să se uite un youtuber, să zic, cum ar fi să se uite Max Infinit la episodul meu să-mi facă promovare. Cum ar? Ce m-a speriat? Să-mi spuneți în comentarii cum ar fi, gen, să aveți un canal de un abonat și să vă facă Max Infinit sau un youtuber super mare promovare. Eu m-aș bucura, sincer. Și am făcut de prea multe bucăți. Bine, mai ajută și sara. Nu. Cu rost de prea multe bucăți pentru scheletele de la față în casă. Perfect. Wow, nu se poate, n-am greșit. 1, 2, 3, 3 am zis. 3 am zis. De asta nu pun blocurile și destul de enervant. Am și uitat cum să pun shift.
se poate, oameni buni, nu se poate. Să mă cum era să fac aia. Așa, parcă la settings. M-am documentat de pe YouTube cum să fac, pentru că am jucat pe o versiune mult mai... Bine, nu pot să zic proastă. Na, uite, era mult mai... Adică gen nu erau cum e acum. Așa, perfect. Așa. Bun. Cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, subscribe și tot ce vreți în afară de dislike. Eu am fost Lion și acesta a fost primul episod de Minecraft de pe acest canal. Pa, pa!